Dacă ești tu dorești să afli care este unul dintre cei mai buni indicatori ai faptului că ești pe drumul spre succes, atunci rămâi până la final pentru a afla care este adevărul. Ei bine, dacă ar fi să rezum în câteva cuvinte, acesta ar suna în modul următor. Este imposibil să rămâi aceeași persoană în drumul tău spre succes. În drumul spre succes, practic, se schimbă atât de multe lucruri în viața ta, odată cu gândirea ta, încât este imposibil să fii la fel de bun. În drumul spre succes vei observa că vei deveni o persoană mai dură, mai rea, mai egoistă, mai puțin tolerantă, care are mai multe restricții personale, care are mai multe reguli proprii, care are mai multe principii, mai multe obiective. Toate aceste lucruri fac parte din noul tău cadran al vieții, al toleranței, al socialului tău, practic. Odată cu începerea drumului tău spre succes, nu zic un succes mare, succes așa, să te ajungi cu banii, să te ajungi cu timpul și mai multe aspecte, pur și simplu, gândirea ta se va schimba, nu o să-ți mai pese, nu o să mai fii atașat de oameni, nu o să-ți mai pese de oamenii care înainte erau totul pentru tine. Pentru că nu mai ești dependent de nimeni, ești tu însuți pe spinarea ta. Nu o să-ți mai pese că fostul sau fosta sau actuala sau actualul fost desparți de el, nu mai ai nicio treabă. Nu mai suferi din cauza asta, nu te mai atinge, nu te mai rănește. Tu știi că în drumul tău spre succes o să ia abundență. În direcția în care te îndrepti este abundență și în drumul spre abundență tu nu mai ai nevoie de nimeni pentru că acolo toți te așteaptă și când zic toți mă refer la toți cei mai buni. Da, poate ești mai dur, poate nu-ți mai este la fel de teamă să te exprimi. Era înainte, aoleu, dacă îi zic ceva se desparte de mine. Dacă ceva se despartă, pai, problema e, asta este o insecuristă, n-am eu nevoie de ea. Auzi, face ea fițe și figuri cu mine, dar cine sunt eu? Cățelân să stau toată ziua să mă plimbe ea pe mine sau să stau toată ziua la fundul ei? Dă-o, eu am drumul meu, am scopul meu în viața mea, o să cunosc 1000 de alte femei frumoase. Ea a fost doar așa de început, dacă nu știe să se poarte cum trebuie, n-are educație, asta e problema ei. Cei mai buni prieteni, mamă, ea toată ziua stau, beau, fumează, hai bă, ce faci, de ce te-ai apucat de alea, ești tu scopul, ai cu alea la o țigară, ai cu alea la o sămânță, bă, lăsați-mă că eu nu mai îmi pierd timpul, că astea am lucruri mult mai productive de făcut. Ce productive, mă, ce o să ajungi tu? Bă, spre osebire de voi, eu chiar vreau să ajung ceva. Că aia care ziceți voi că au furat și că au dat în cap și că au făcut, bă, bravo lor, că i-a dus capul să fure, că nu fure așa fără să fii prins dacă nu te duce capul. Logic, nu? O să ai acea energie interioară și o să renaști, aș putea spune. Vechiul tu o să moară și o să renască un nou tu, în care o să ai o cu totul altă personalitate. Nu vei mai tolera oamenii toxici, nu vei mai tolera multe prahaturi care ți se întâmplă, vei începe să te documentezi, să te informezi despre ceea ce vrei, nu vei mai tolera să ți se facă sau să ți se aducă anumite reproșuri, vei trata totul cu indiferență. Practic vei deveni o cu totul altă persoană. Această schimbare dură la prima vedere, este doar pentru a ține deoparte lucrurile toxice din viața ta. Dar în continuare oamenii buni, care te respectă, te apreciază, îți plătesc serviciile și sunt acolo, te susțin și te ascultă, pentru ăia tu nu o să te faci preș. Ei te respectă, tu îi respecti, o să fii acolo, îi vei susține, îi vei ajuta, le vei da din timpul tău. Și fără să le spui nimic, hai că fac, hai că direct, hai că... Nu, eu am un program foarte încărcat, acum sunt doar cu tine, nimeni și nimic nu mă întrerupe, o să-mi dedic timpul doar ție și o să-mi dau toată silința ca tu să obții cele mai bune informații sau cele mai bune rezultate sau cele mai bune servicii sau cele mai bune produse. Despre asta este vorba. O să fii focusat să fii într-o continuă schimbare și îmbunătățire a vieții tale, a platformei tale, a business-ului tău, a produselor, serviciilor și oamenilor cu care te înconjuri. Ăsta va fi noul tău lifestyle. Ăsta vei fi noul tu. Pentru că este imposibil ca cineva bun, pentru că atunci când ești bun, de cele mai multe ori risci să fii fentat. Oricum când ajungi în vârf, te vei trezi cu tot felul de critici, chiar și criticile. Când începi să primești multe critici, deja e cam clară treaba, nu știu cum să vă zic. E clară treaba. Pentru că nu poți să ajungi în vârf fără să primești critici și este imposibil să fii o persoană bună la suflet, adică să tolerezi prea multe și să și te vezi sus. Nu, o persoană care este sus întotdeauna va avea toleranțe foarte scăzute, pentru că toleranțele acestea întotdeauna vor filtra persoanele care
pot să ajungă sus și persoanele care nu pot să ajungă sus, pentru că nu poți să ridici pe oricine. Destul de greu, destul de imposibil, aș putea spune. N-ai cum. Și atunci, schimbarea asta ta a modului tău de viață, schimbarea asta a bunătății tale, a autorității tale, nu va face decât să filtreze persoanele capabile să lase ego-ul deoparte, să vină să te urmeze, să învețe, să se ridice odată cu tine sau sub tine, să fie acolo în spatele tău, și cele care nu. Înțelegeți unde bat? Asta este ideea, despre asta vorbim. Asta este indicatorul succesului. Dacă vezi astfel de persoane, nu începe să le sari în cap. Poate ele chiar au ceva în plan, dar nu trebuie să scrie la toată lumea. Adică, în momentul când ești în drumul tău spre succes, nu trebuie să dovedești nimic, sau că ai bani, sau că... Da, vei spune că faci bani, dar va fi ceva normal pentru tine, nu va fi ceva wow. Pentru că în momentul când este wow, este ceva ce ai primit peste noapte și vei aprecia pe moment, după se va devaloriza. În momentul când ai muncit și ai plătit un preț și ai primit acel ceva, că vorbim de lucruri materiale sau relații sociale, pentru că, de ce nu, în momentul acela tu vei ști să le apreciezi și nu va fi nevoie să spui în stânga, în dreapta doar ca să primești atenție, pentru că tu spui toate astea, ia uite ce am făcut, ia uite prin ce am drept, ia uite ce am realizat, ca să primești atenție. O persoană care le realizează pentru el și automat atenția va veni ca și un bonus, ca și banii de altfel. Așa că ține minte. Nu mai judeca astfel de persoane pentru că ele sigur sunt în drumul spre succes, poți învăța de la ele dacă fac mentorat, coaching sau oferă servicii, sau le poți lăsa în pace și poți deveni și tu ca ele, pentru că în momentul când vei deveni ca ele, nu le vei critica, ba din contră, le vei susține și aprecia. În momentul când cineva pleacă de jos și ajunge în vârf lângă o altă persoană de succes, nu o va critica, o va aprecia, va face schimb de informații și așa mai departe. Doar cine e jos te critică. Să nu uitați asta. Cam asta ar fi. Dacă ți-a plăcut, nu uita de like, share, subscribe, iar noi ne vedem data viitoare.